În 1863, Alexandru Ioan Cuza a lovit direct una dintre cele mai puternice instituții ale țării. Secularizarea averilor mănăstirești a transferat statului pământuri uriașe, multe dintre ele închinate mănăstirilor grecești. Miza era enormă, visteria statului avea nevoie disperată de bani pentru reforme, armată și administrație. Cuza știa că biserica și călugării greci vor rezista, iar conflictul avea să devină inevitabil. Legea a fost votată rapid, iar opoziția a fost surprinsă de hotărârea domnitorului. În spatele deciziei stătea și dorința de modernizare, inspirată de modelul statelor europene reformate. Mănăstirile au pierdut averi uriașe, dar statul român a câștigat resurse pentru viitor. Așa s-a născut una dintre cele mai curajoase reforme ale lui Cuza, cu ecouri până astăzi.